Nu se mai uită nimeni. Așa, stai în fața mea. Rămâi în fața mea aici. Așa. Așa. Deschide picioarele. Deschide picioarele, Albert. Picioarele, Albert. Așa. Așa, bravo. Cine e următorul? Hai, Maia, bravo. Maia. Dar dacă nu-i deschizi picioarele, cum vrei să treacă pe sub tine? Așa. Trebuie să și gândim puțin. Nu te mai uita peste. Privirea în față. Nu te uita. Privirea în față. Toată lumea trece. Așa, Maia, pe burtă, Maia, pe burtă. Pe burtă? Pe burtă. Cine? Hai, Maia, mai în vagon, Maia. Așa, sau locomotivă. Stai aici, stop. Aici. Așa, picioare de părtă. Hai, Izabela, ea nu știe. E primul ei concurs. Joc. Deschide. Selene, deschizi. Așa, deschide. Jos. Burtică. Tragi de mâini și de picioare. Dacă te mai treci o dată, e pedepsă. Nu te mai pleca. Fă sub locomotivă. Așa. Ia uite ce rapid a fost Adelina. Bravo. Luați loc și voi acum aici. Deschideți picioarele. Așa. Hai bursucul. Așa, bursucul. Hai, deschide picioarele. Sus, rapid. Hei, atenție. Orice luptător, când ajunge jos, nu le ia somnul acolo. Fac sus repede, da? Așa. Toată lumea a trecut? Da. Nu? N-ai fost? Nu. Te aștept. Uite, noi uita. Lasă-l să treacă. Te întâlnești aici, pe aici. Băi, ai greșit direcția. Ajunge în alea acum, în stradă. Așa. Toată lumea? Dă loc! Căiduțele sunt aranjate? Da, eu pot să sunt mai sus! Facem o pringhiere? Da! Asta e pe eliminate și pe campion. Hai, rău. Mai sus! Da, și eu pot să spun. Și eu pot să spun că s-ar mai sus. Eu nu mă rog. Să-mi arăți că poți să stai mai sus. Nu să-mi spui. Că s-ar putea să nu te cred. Suntem pregătiți toți? Da! Da? Da. Și domnișoarele cele doi? Da? Da. Nu mai sta așa. Acum stăm ca la pinguinul moțat combinat cu vrăbiuța. Da? Sărim până sus în tavan, dacă se poate. Da? Sărim până prim. De ce să-i până sus în tavan? Ca să nu ne, dacă nu ești atent, ca să nu ne atingă frânghia de foc. Da. Ca asta s-ar putea să ardă. Uite cum îl arde. Uite cum îl arde. Așa. Dacă sare că trebuie, nu mai simte. Și bine a sărit. Așa faci și tu. Nu fugi de ea. Singura soluție este să sar peste ea. Sus! Așa. Acum. Hai, te trec de peste. Sus! Peste ea, Izabela, în loc. Sus! Ia atenție. Nu săriți anapoda. Doar când vine pringhia, atunci sar peste ea. Da? Nici înainte, nici după. Hop! Oh, s-a trezit și băbuța Izabela. Da, ce să-mi spun? Anomalia, hop! Și înapoi, hop! Hop! Începem pe vieți. Da? 2 vieți. Să vedem cine rămâne. Cine rămâne e campion. Albert, așa. Aprosit. Așa. Start! Da, Maia. Peste pringhie. Sus! Pe cine a atins? O viață, Patrick. Și pe mine. Și pe tine, Gabi. Patrick afară. Da. Sus.
Albert afară. Albert! Apa tu acolo. Nu te concentrezi? Mai în spate. Mai în spate. Albert, vino aici la mine. Stop. Sus. Vino aici. Și Așa. Patrick. Și Patrick. Patrick, ia-l pe Albert de mânuță. Mai stai, Iulia. Mai Ia-l stai. pe Albert de mânuță și vino aici lângă mine. Sus. Bine, bine, sus. Ui, am ieșit din joc și așteptăm să vedem câștigătorul. Sit. Afară, că te-a atins. Te-a atins. Sit. Îmi pare rău. Hai să-ți mai dau o viață. Hai să stai eu. Săriți și voi aici. Așa. Acolo stai. Să vedem? Nu, nu. Afară atins-o. Tu nu ești, cum te-a atins? Da. Cine rămâne câștigă, Izabela. Da, eu am câștigat. Sus! Bine! Sus! Se vio viață. Se vio viață. Afară. Se vio averbețoața. Fața mea cine a Hai rămas? să vedem, să vedem, să vedem Analize cine și rămâne. fața mea. Dacă cine nu câștiga pe Au rămas cei mai buni. Hei! Să vedem. Liniște. E liniște și așteptăm. Maia! Maia, vino la mine, că ai ieșit și tu. Ha! Păi, stai! Aici, Ca sus. când înmuțat. Sus. Așa. Uite aici lângă mine. Atenție. Bravo. Sus! De ce dorim? Ce treabă ai cu ea? Când ochii tăi trebuie să fie la concurs, vezi că nu ai înțeles? Ana Maria! Acum ești mare, de-aia vorbesc cu tine așa. Hei! Atenție! Fugi în spatele meu, că te arde și în spate. Te vii mai în spate, te rog. Sus! Bravo! Sus! Sali, Alesia! Sus! Out, Alesia! Out, Analesia! Nu ne supărăm. Nu mai intri în concurs. Ce doar bevață? Bun, au rămas E doar cei un mai joc. buni. Sus! Hop! Sare, bine de bine. Sus! Păi, Limbuță, ai fost bună, dar te depășește. Sus! Go! Ah! Și sus! Și înapoi! Bravo, fetele! Oh! Final! Adelina! Bravo! Cine e câștigătorul? Campioană! Very good!